Așa, avem niște clădiri noi, aferente sistemelor de canalizare, construite pe strada Dragoș Vodă. E vorba de platformă de deșeuri, cămin bypass, canal gratare, stație de pompe ape uzate, clădire tehnologică, stație de epurare, rezervor tampon, 3 rezervoare tampon. Colegii noștri de la cadastru au depus documentația respectivă, însă legea numărul 7 spunea că doar în baza certificatului de edificare a construcției se poate obține întăbularea. După ce au depus documentația, s-au primit clarificări. Doamna Anuță de la Vișeu ține neapărat să avem o hotărâre de Consiliu în care să spunem și în care dintre domenii, public sau privat, vor fi inventariate acele bunuri. Conform legii contenciosului privind codul administrativ, aceste bunuri, rețelele de canalizare, fac parte obligatoriu din domeniul public al orașului. Până astăzi, la sfârșitul programului, e nevoie să încarce în program acea hotărâre de Consiliu ca să nu-i dea respingere. Bun. Dacă sunt întrebări de la Comisia de Urbanism, dacă nu sunt întrebări, o să cer avizul. Doamna Dan Silvia Ramon acum avizează. Favorabil. Domnul Roman Ionel Daniel. Favorabil. Domnul Barani Vasile Dan este, nu l-am văzut, e absent. Domnul Danci Cornel e absent. Și domnul Bor Gavrilă. Favorabil. Mulțumesc. Deci avem aviz favorabil. Numai să-i scriu la doamna Magda. Bun. Mai avem punctul, de fapt ăsta era primul punct, cu modificarea hotărârii 58 privind aprobarea proiectului, cheltuielile aferente și depunerii proiectului dezvoltare infrastructură TIC, sisteme inteligente de management. Așa cum a fost și la ședința anterioară, finanțatorul a trimis o clarificare în care doreau să fie scoasă ultima parte, în care se arăta că sunt 0 cheltuieli neeligibile. Deci e singura modificare, să scoatem un rând din acel tabel. V-am trimis și pe grup, dacă ați văzut, extras din hotărârea veche și în hotărârea noastră, ultima parte, valoare neeligibilă proiect cu 0, va fi scoasă din proiect. Dacă sunt întrebări. Dacă nu sunt întrebări, o să cer aviz. Întâi de la Comisia de Urbanism. Doamna Dan Silvia Ramona. Favorabil. Domnul Roman Ionel. Favorabil. Așa. Domnul Bor Gavrilă. Favorabil. Aici am pus și avizul Comisiei de Buget Finanțe. Domnul Timiș Ioan. Favorabil. Domnul Roman Ionel. Favorabil. Domnul Ivașco Tibi. Favorabil. Și Valer, văd că nu a intrat. Deci, avem și aici avizul favorabil. Bun, trecem la cele 3 puncte cu reabilitarea blocurilor de locuit. Doamna Mihali Mihaela, dacă ne prezintă un pic. Păi, am mai depus noi cereri de finanțare pe valul renovării, scheme de granturi pentru eficiență energetică de reziliență în clădiri rezidențiale multifamiliare. Operațiunea numărul 3, renovarea energetică moderată sau aprofundată a clădirilor. S-a deschis din nou axa, s-a publicat în Monotiul Oficial în data de 5/10 că se redeschide axa de renovare energetică moderată la data de 10 octombrie 2022, ora 10. De aia ne-am grăbit așa repede că din data de 5 până în 10 sunt doar 5 zile. Depunem pentru blocul de pe strada Libertății numărul 18, blocul B2, strada Strandului, blocul B1, strada Strandului, blocul 30J, de pe strada 22 decembrie numărul 4, blocul 20, strada 22 decembrie numărul 4, blocul 60, de pe strada Victoriei numărul 5, blocul E1, E2, G4 de pe strada Nodului și blocul F1, F2, G3. În noua axă, finanțarea pentru orașe la reabilitare energetică a blocurilor este de 5 milioane de euro. Ne-am încadrat doar la 8 blocuri. N-am reușit la mai multe din cauza că
sunt și suprafețe mari și nu putem depăși valoarea dată, publicată prin ordinul ministrului. Deci avem 3 seturi de blocuri. Da, vom depune 3 cereri de finanțare. Le-am comasat ca să fie și valorile mai mici în cazul în care vom câștiga finanțarea pentru licitații și pentru clarificări. Data trecută am pus câte 10 componente și ne-a fost mai greu să le rezolvăm. Dacă sunt întrebări, dacă nu voi cere avizul, de la Comisia de Urbanism, doamna Dan Silvia Ramona, pentru toate 3 o să cer, că sunt la fel. Bine? Favorabil. Domnul Roman Ionel Daniel. Favorabil. Așa. Domnul Bor Gavrila. Favorabil. Bun. Și avem de la Buget Finanțe domnul Timiș Ioan. Favorabil. Domnul Roman Ionel Daniel. Favorabil. Domnul Ivașco Tibi. Domnul Ivașco Tibi. Favorabil. Favorabil. Deci avem avize favorabile pentru toate proiectele. Mai stau 2 minute până apare domnul Remus. Eu o să o sun pe doamna Maria să văd cu Magda, dacă o sună Ilenuca. La B1 și Îl aștept un pic pe domnul președinte. Procesul verbal al ședinței anterioare nu l-avem finalizat pentru astăzi, vor fi la ședința ordinară amândouă. Hai să vedem domnul Remus. Hai să sunăm. Că bine să ridicați. Ilenuca, nu sunt după doamna Marta, că nu reușește să intre. Să o sun pe telefonul tău. Și eu trebuie să o pun pe Maria. Numai să stea așa mai la distanță să nu facă microfonia. Dați-i pace la domnul Remus să intre pe hol. Haideți la mine, că începem ședința. Bun. Eu o să o sun pe doamna Maria. Da. Înainte de începerea ședinței, dacă sunteți de acord ca domnul Remus să fie președinte de ședință, o să rog să intervină doar cei care nu o avizează favorabil, nu votează pentru, de fapt. L-am propus pe domnul Remus președinte de ședință, l-au propus domnii consilieri. Să rămână, să rămână. Da. Deci avem, nimeni nu a intervenit, deci avem unanimitate. Domnul președinte, vă rog să supuneți la vot ordinea de zi. Avem 3 puncte. Cine va fi împotrivă sau se va abține, îi rog să intervină. Da. Supun la vot ordinea de zi privind convocarea Consiliului Local al orașului Borșa în ședința extraordinară convocată din data de 10/10/2022. În temeiul articolul 21, adică aliniatul 3 din hotărârea de Consiliul Local 19/2020 privind aprobarea regulamentului de organizare și funcționare a Consiliului Local al orașului Borșa, în baza dispozițiilor articolului 133 aliniatul 2 litera A, articolul 134 aliniatul 1 litera A, în fine, n-ai rost să le mai... Da. Primarul orașului Borșa emite prezența dispoziție. Se convocă Consiliul Local și consilierii locali. Da, Deci, 5 puncte. 5 puncte. 5 punctele pun pe rând, adică le enumer o dată și mai o dată. N-are rost. Deci, supunem la vot ordinea de zi, dacă cineva e împotrivă să ia cuvântul. Dacă nu, o să consider că e unanimitate. Bun, avem unanimitate, trecem la punctul 1, acea modificare a HCL 58 din 2022. E vorba despre un proiect deja depus, s-au primit clarificări în sensul doar să scoatem o rubrică în care am trecut că cheltuielile neeligibile sunt 0. Atât ai tot. În rest nu este modificare la cererea de finanțare, nu există nicio altă modificare. Avem avizul celor 2 comisii. Dacă sunt intervenții, supun la vot.
Cine este pentru? Barani Vasile Dan este absent. Domnul Bor Gavrilă, cum votați? Pentru. Domnul Ivașco Tibi. Pentru. O iau nominal asta, că repede merge. Doamna Dan Silvia Ramona. Pentru. Domnul Mihali Alexandru. Pentru. Doamna Mihali Laura. Pentru. Doamna Maria. Pentru. Doamna Magda. Pentru. Domnul Roman Ionel. Pentru. Doamna Ștețco Claudia. Pentru. Domnul Ștețco Grigore. Pentru. Domnul Ștețco Lazar. Pentru. Domnul Timiș Ioan. Pentru. Doamna Timișava. Pentru. Domnul Timiș Traian Remus. Pentru. Doamna Zimbru Elena. Pentru. Deci avem unanimitate. Trecem la punctul 2. Este vorba de înscrierea dreptului de proprietate pentru construcțiile aferente terenului de pe Dragoș 29. E vorba de platformă de deșeuri inerte, cămine, bypass, canal de gratare, stații de pompă ape uzate, clădire tehnologică și mai multe rezervoare. Da, sunt construcții noi. Terenul este înscris pe orașul Borșa. În baza certificatului de edificare s-a încercat întabularea acestor construcții, însă s-a primit referat de completare. Dorește doamna Anuță să dăm și hotărâre în care să scriem în ce domeniu vor fi inventariate. Conform legii contenciosului, doar în public pot să fie introduse. Astăzi e ultima zi pentru aceste completări. Dacă sunt întrebări sau intervenții, dacă nu, supunem la vot. Domnul Bor Gavrilă. Favorabil sau pentru? Pentru. Domnul Ivașco Tibi. Pentru. Doamna Dan Silvia Ramona. Pentru. Domnul Mihali Alexandru. Pentru. Doamna Mihali Laura. Pentru. Doamna Mihali Maria. Pentru. Doamna Mihali Maria Magdalena. Pentru. Domnul Roman Ionel Daniel. Pentru. Doamna Ștețco Claudia Ioana. Pentru. Domnul Ștețco Grigore Vasile. Pentru. Domnul Ștețco Lazar. Pentru. Așa, domnul Timiș Ioan. Pentru. Doamna Timișava. Pentru. Domnul Timiș Traian Remus. Pentru. Și doamna Zimbru Elena. Pentru. De asemenea, avem 3 proiecte, astea o să le facem, o să le discutăm deodată. 3 calupuri de blocuri pentru renovare energetică. A apărut ghidul și astăzi de la ora 10 se deschide programul de finanțare. S-a făcut audit energetic, există... Deci proiectele sunt deja pregătite, doar să avem hotărârile să le putem introduce în program. Vreți să vă spun care sunt blocurile? Sau ați apucat să vă uitați? Este și blocul 48 din centru. A intrat în cealaltă finanțare, de data trecută, la care am primit clarificări. Deci este anterior depus, doamna Maria. Aici e blocul 60. Ăsta e pe ce stradă? E blocul 60, pe strada Victor, din spatele blocului numărul 48. Așa, E1, E2, G4. Ăsta acolo de pe Zorilor. Da, E1, E2, G3. Da. 20, unde e și Valet, 20J. Astea e de pe strada Nordului și Zorilor. Și ne-am încadrat în plafonul de 5 milioane de euro. Plus e pusă și stație de asta de încărcare electrică, am văzut. Da. Sunt 8 blocuri. Și blocul de pe strada Libertății, numărul 18, unde stă doamna Mucanu. Da. Da. Și blocurile acolo unde au depozitele TIG, Gongo sau care mai sunt, știu, ăștia de la TIG. Deci sunt cam ultimele blocuri, nu? Au mai rămas în centrul strada de Cebal, mai trebuie să vedem pe ce axă, și blocul G1, G2, unde stă Antonia, că nu a intrat în ăștia 5 milioane de euro. Mai avem vreo 6 sau 7 de pe centru, în rest toate au fost depuse. Deci până acum, dacă depunem blocurile de astăzi, vor fi 28 de pe zona centru a orașului Borșa, în reabilitare termică sau energetică, cum folosesc ei termenii. Iar publicarea deschiderii axei a fost în data de 5/10. Asta a fost săptămâna trecută, parcă miercuri.
Nu, 6 luni. Deci noi Deci s-a lucrat la foc continuu. la foc continuu, cu semnături cu hotărârile Asociației de Proprietari. Ieri am venit și am lucrat și am sunat. Puteți să-i întrebați pe președinți, că i-am zăpăcit de cap cu telefoanele. Zice, și duminica lucrați? Da, da. Ok. Bun, dacă mai sunt întrebări. Dacă nu, aici o să supunem la vot cele 3, ca au același obiect. Domnul Borgavrilă, cum votați pentru cele 3 proiecte? Pentru. Așa, domnul Ivașco Tibi. Pentru. Doamna Dan Silvia Ramona. Pentru. Domnul Mihali Alexandru. Pentru. Doamna Mihali Laura. Pentru. Doamna Mihali Maria. Doamna Mihali Maria Magdalena. Domnul Roman Ionel Daniel. Pentru. Doamna Ștețco Claudia. Doamna Claudia. Pentru? O să ne întoarcem la dumneavoastră, că n-am auzit-o. Domnul Ștețco Grigore Vasile. Pentru. Domnul Ștețco Lazar. Pentru. Domnul Timiș Ioan. Pentru. Doamna Timiș Sava. Pentru. Domnul Timiș Traian Remus. Pentru. Și doamna Zimbru Elena. Pentru. Mă întorc la doamna Claudia. Pentru. Mulțumesc. Deci avem unanimitate. Atât am avut pe ordinea de zi. Vă mulțumim pentru prezență și o să ne vedem la ședința ordinară. Numai bine. La revedere. La revedere. La revedere. La revedere. La revedere. Vedere. Mereu la o cafea, că trebuie să scriu. Da.